începuturile mele vin din comunism, m-am decis să mă fac medic încercând să ofer o viață mai bună părinților mei, pentru că, foarte pragmatic vorbind, vedeam cum se chinuie în anii comunismului, cum știau să aprecieze un pachet de Kent, o sticlă de whisky. Provin dintr-o familie de ingineri și ei mi-au zis: măi băiete, noi suntem 3 ingineri, mama, tata și fratele meu mai mare, uite-te cum suntem noi, poate că ar fi bine să te gândești la altceva dacă nu vrei să fii ca noi și măcar poate de pe urma ta o să bem și noi o sticlă de whisky de Revelion și o să fumăm și noi Kent și nu Carpați fără filtru. Și iată că în felul ăsta cumva calea mea a mers către medicină încă, să zic, din școala primară și cum era atunci, ca să îți alegi un liceu cu profil biologie, chimie, care să te conducă către facultatea de medicină, fiind originar din Târgu Mureș. Practic, frumusețea meseriei aveam să o descoper ulterior și mă bucur foarte mult că am ajuns să o descoper în totalitate. De asemenea, trebuie să menționez că niciodată nu am folosit termenul de mindset, de aceea mă voi referi în continuare la mentalitate, cum am reușit să dezvolt o mentalitate competitivă. O combinație a făcut acest lucru, provin dintr-o familie care a pus mult accent pe sport, am fost voleibalist de performanță, am jucat într-o echipă de volei, am ajuns până la porțile lotului național și acolo am învățat și că trebuie să-ți asumi atât responsabilități individuale, dar trebuie să fii și suportiv pentru colegii tăi. Deci, voleiul m-a format. După aceea, performanțele școlare, la fel, sună ridicol, dar în liceu, practic, eram motivați de competițiile dintre colegi. Eram în competiție cu colegul meu de bancă, Călin, el era olimpic național la chimie, eu eram olimpic național la biologie și, finalmente, ne doream să impresionăm fetele, nu? Colegele noastre pe care le vizam. Astfel am ajuns la medicină și foarte, foarte brusc am dat cu capul de realitățile vieții. Și anume, am fost aparținător de pacient oncologic la tatăl meu, încă din fragedă studenție, să zicem așa. Am știut ce e umilința, am stat la uși, am așteptat, m-am rugat, am descoperit credința, am trăit atât părțile negative ale situației, cât și bucuria succeselor de etapă, adică m-am bucurat și am divinizat pe profesorii care s-au ocupat de tatăl meu, profesorul Nicolescu, profesorul Orvat, cu care țin legătura și astăzi. Practic, empatia, din punctul meu de vedere, nu o poți nici dezvolta și nici mima. Cumva ne naștem, din genele noastre putem fi buni și empatici sau, dimpotrivă, suntem de cealaltă parte. De asemenea, tot ca o observație personală, atât a face bine cât și a face rău poate să-ți creeze satisfacții ca om. Adică sunt unii oameni care găsesc satisfacție în a fi buni, alții care găsesc satisfacție în a face rău și a crea teamă, a vedea teama în ochii celui care e în fața lor. Deci, și din acest punct de vedere, m-am poziționat și din genetica mea de partea bună, să zicem, de partea empatică, pornind cu această experiență tristă. Și aici mulți dintre colegii mei medici, din păcate, greșesc pentru că ei nu pot să se pună în situația aparținătorilor și a pacienților. Ei se consideră un fel de semizei și ei pierd enorm de mult prin această lipsă de contact și lipsă de empatie față de pacienți, dar
fiecare e pe cont propriu. Cariera mea a avut la bază un visul de a face transplant hepatic și acest vis a pornit cumva din niște istorii din copilărie sau din adolescență. În clasa 11-a, cea mai bună prietenă a mea din liceu și-a pierdut mama cu o hepatită fulminantă și atunci nu se făcea transplant hepatic în România. Mi-am zis, dacă ajung medic, mi-ar place să fac transplant hepatic, să salvez vieți. Ca tânăr rezident, am intrat împreună cu doi dintre mentorii mei, profesorul Copotoi și doctorul Baghiu, la un accident rutier, un pacient cu ruptură de ficat și mi-am dat seama că pacientul s-a pierdut pentru că noi nu aveam acces la tehnicile moderne de chirurgia hepatică și la transplant și atunci, fiind în anul din 1999, mi-am început practic cariera, am zis, da, vreau să mă ocup de ficat, vreau să fac transplant de ficat, vreau să fiu bun pe chirurgia hepatică și pornind și de la experiența negativă cu tatăl meu, mi-am propus să fiu foarte bun pe chirurgia cancerului și practic să mă răzbun astfel pe faptul că mi-a luat tatăl și la care, bineînțeles, că am ținut foarte mult. Am început să mă interesez cum pot să plec în străinătate. În anul 2001 am plecat pentru prima dată din România la un stagiu la un centru de transplant la Besançon, în Franța. Tot atunci, revenind acasă, am învățat practic chirurgia hepatică, mi-am adus o grămadă de materiale despre transplantul hepatic și am făcut la Târgu Mureș, în catedra de anatomie, primul transplant hepatic experimental la porc. După aceea, cu ajutorul și acestui atu, am aplicat la centrul Paul Brousse din Villejuif, Paris, care era la momentul acela cel mai puternic centru de transplant hepatic din Europa și am fost voluntar, am mers acolo, am învățat chirurgia hepatică de pe scară, m-am uitat, am furat meseria. Deci meseria, ca un mesaj pentru cei care ne ascultă, meseria nu se învață neapărat mură în gură, se fură și nu o poți învăța atunci când ești plătit, ci atunci când faci foamea, când ești pe banii tăi, când te duci și știi că din banii aia trebuie să vii acasă, să aduci și cadouri la ai tăi și mai departe. Deci să o duci greu și atunci, într-adevăr, știi să apreciezi ceea ce ai învățat. Apoi a urmat un alt moment important și anume stagiul de la Geneva, care a fost extraordinar pentru cariera mea. Practic, în 2 ani de zile am învățat tot ceea ce fac acum în Brașov. Mi-am propus și am reușit să fac primul transplant hepatic la 38 de ani, deci cu 2 ani înainte de ceea ce îmi propusesem și, deși doream să fac să învăț doar transplantul hepatic, acolo am avut ocazia să învăț și transplantul renal, care până la urmă, uite că acel transplant renal a rămas de bază, să zicem, transplantul hepatic momentan îmi este inaccesibil. Și acolo am avut foarte multă activitate, iar la plecare colegii de pe elicopter mi-au dat o scrisoare cu autografe. Eram tot timpul în col, deci am făcut zeci și zeci de prelevări, plecat noaptea, întors. De altfel și într-o scrisoare profesorul Gilles Monta, care dă numele centrului nostru de transplant, spunea că n-am mai văzut pe nimeni care să fie capabil să facă o prelevare în cursul nopții, după aceea să se reîntoarcă și să participe la operația de implantare. Astfel, în 30 august 2009, el mi-a zis, după o prelevare nocturnă, Bogdan, ești obosit? Am zis, nu. Vrei să implantezi tu acest ficat? Da, și așa s-a născut povestea primului transplant făcut la Geneva. A urmat apoi 20 de alte intervenții de transplant hepatic și 22 de transplanturi renale, până când, în anul 2011, m-am mutat în Brașov, un oraș absolut nou pentru mine și eu absolut nou pentru Brașov.
Sunt foarte recunoscător patronilor acestui spital, domnul Miron Teodorescu și Firu, domnii, care mi-au dat un avion de 20 de milioane de euro pe mână și mi-au dat libertatea să dezvolt proiectul, cel puțin pe partea chirurgicală, așa cum am considerat, și mă bucur că nu i-am lăsat, adică am reușit să ne impunem proiectele, în principiu 3 proiecte de bază, proiectul de transplant renal, proiectul de chirurgie robotică și proiectul de chirurgie oncologică. Transplantul renal și transplantul robotic, am fost invitat la un TEDx acum 8-9 ani, pe atunci încă nu făcusem niciun transplant. Astăzi pot să mă laud că avem 40 de transplanturi renale făcute, toate cu succes. Doar în această săptămână am făcut ultimele 2 transplanturi și mai avem încă până la sfârșitul anului. În paralel și chirurgia robotică, la fel, am avut ocazia să conduc acest robot. E ca și când cineva îți dă o mașină de 2 milioane de euro, ia și folosește-o. Am folosit-o, o folosim. Este fantastic să operezi cu robotul Da Vinci, avem sute de cazuri. În anul 2013 am introdus tehnica HIPEC pentru chirurgia cancerelor abdominale extinse. Pe atunci, operațiile de HIPEC erau absolut necunoscute în România, fuseseră făcute 3-4 cazuri la modul demonstrativ cu profesori din străinătate. Noi am adus echipamentele și am introdus această tehnică. Astăzi avem 457 de cazuri. Suntem în primele 5 centre din Europa ca număr de cazuri, un lucru care nu este cunoscut, dar vi-l comunic vouă. Am rămas conectat cu chirurgia ficatului și a pancreasului, chirurgia cazurilor mari, în care facem săptămânal, astfel încât mai mi-astâmpără dorul de transplantul de ficat. Proiectul meu de suflet este chirurgia cazurilor inoperabile. Un citat din Talmud spune că cine salvează o viață, salvează lumea întreagă. Noi avem sute de pacienți care trăiesc datorită operațiilor noastre, sute de pacienți care au fost declarați inoperabili în alte centre și au fost operabili la noi. În acest slide am pus câțiva pacienți, câteva zeci de pacienți care ne sunt cei mai dragi, unii dintre ei, din păcate, nu mai sunt. Legătura noastră cu pacienții este cel mai mare câștig al acestei cariere. Medicina nu este un sport, nu este fotbal, nu vorbim despre recorduri, deși ca număr de operații, peste 10.000 am făcut de când m-am mutat în Brașov, ca și complexitatea cazurilor, am depășit orice chirurg din Târgu Mureș sau Brașov, cele 2 orașe din care sunt, dar nu asta mă bucură cel mai mult, ci bucuria cea mai mare este relația mea cu pacienții, pacientul Bășă care m-a cununat, pacientul care trăiește cu 15 cm de intestin, pacienta Iliescu care trăiește fără vena cavă la 4 ani și merge la școală și așa mai departe. Deci toți acești pacienți pe care îi vedeți aici, chiar dacă, repet, câțiva dintre ei nu mai sunt, pacient care are 10 ani de la HIPEC, deși a fost considerat inoperabil. Deci, acești pacienți sunt în sufletul nostru și mulți dintre ei sunt vii și constituie povești medicale care sunt cumva la limita miracolului. Am pornit de la echipa de volei, tot ceea ce am realizat nu s-ar fi putut întâmpla fără colegii mei din spital, pe toate palierele, pornind de la colegii medici, colegii de la chirurgie, de la terapie intensivă, de la oncologie, asistenții medicali de pe secția de chirurgie, terapie intensivă, ambulator. Vă iubesc, fără voi toate lucrurile acestea ar fi fost imposibile. Un pic de muzică la treaba. Sunt bucuros că în urmă cu 2 ani, când am împlinit vârsta de 50 de ani, cu o zi înainte de ziua mea de naștere,
am primit acest titlu de premiu special Medicul Anului pentru proiectul de chirurgie a cazurilor inoperabile. Și mama a apucat să mă vadă ajuns, să zic așa, în acest moment de recunoaștere pentru toată munca pe care am făcut-o, pentru că cariera mea a fost, în general, marcată de șuturi în fund. Lecția familiei. Familia este, la urma urmei, sunt cei care se bucură cu adevărat de succesele noastre, în rest, lumea mai zice, mai comentează. M-am format într-o familie în care dragostea a fost pe primul plan și transmit asta mai departe copiilor mei. Mă bucur că las medicina, dar încă nu o las, dar zic, am adus medicina într-o poziție mai bună decât am preluat-o de la profesorii mei. Cele mai mari realizări ale mele rămân cei doi copii, Oana și Ștefan, și porniți muzica. Cu asta vreau să închei. Să pierd sau să înving, nu știu care mi-e limita, dar vreau să o ating. Dăm, Doamne, timp. Mă doare sufletul că nu-l mai am pe tata, că nu putem să mai vorbim la alta, că nu i-am zis câte aveam să-i zic. Am lăsat pe altă dată neștiind că n-aveam. Pune și video. Că mă mai cer cu oameni dragi. Ne certăm ca este un video. principii largi. Dați muzica. Îmi simțim insultă, știi? Îmi pare rău de multe și îmi pare rău de mulți care nu mai sunt să asculte. De-aia încerc să mă bucur de familie și frați și de muzica pe care o fac și vă fac să cântați. Yeah, din 2021 totul s-a schimbat, nu mai e la fel nici Crăciunul. Yeah. Pentru că am rezistat să nu plâng la momentul ăsta, spun și ce mi-am pregătit. Ștefan este practic rodul urărilor pacienților. Pacienții mi-au zis sănătate, viață, sănătate, viață. Pentru că viața în sine este un lucru finit. Dumnezeu mi l-a dat pe Ștefan care să ducă mai departe ceea ce eu eventual, datorită vârstei care nu o să mai poată să meargă nu știu cât, măcar știu că am un prelungitor care va putea să ducă mai departe proiectele. Vă mulțumesc! Să-l pot să schimb. Dăm, Doamne, timp să pierd sau să